Oameni buni, să vă dea Dumnezeu sănătate, suntem din nou împreună, pentru că din nou se întâmplă acum, din păcate, absolut din păcate, trebuie să încep și săptămâna asta, nu cu una, nu cu două, nu cu trei, cred că vreo 5-6 știri legate de nenorocirea asta de pandemie. O nenorocire despre care foarte multă lume spune că e fake news planetar, o culta mondială a pus umărul pentru ca 7 miliarde de imbecili, adică noi prostimea, să fim transformați într-o turmă condusă de oculta cu piramida și ochiul. Știți poveștile, da? Nu trebuie să vi le mai spun. O altă parte, partea care se ocupă medical și care se ocupă din punct de vedere al informației, aia serioasă, verificată, știe exact cum stau lucrurile. COVID-ul există, nu știu în ce parametri, că nu sunt nici medic, nici Mafalda, nici Dumnezeu pe pământ, Doamne iartă-mă, asta e blasfemie. Bătălia dintre cele două tabere este pe viață și pe moarte, și în presă, și în online, și peste tot, și în cancelariile europene, și în cancelariile mondiale. Vă dau un singur exemplu. Un singur exemplu. Azi. Azi am două știri într-o singură bandă galbenă. Spania reintroduce carantina dură pentru 70.000 de locuitori ai regatului spaniol. Deci, zone de carantină totală, de-aia cu armata. În timp ce Donald Trump, licuriciu cel mare, zice, atenție mare, zice așa, 99% dintre îmbolnăvirile cu COVID n-au niciun fel de gradă pericol. Păi ești nebun. Păi ce să credem noi prostimea, mă frate? Guvernul Spaniei bagă carantină pentru 70.000 de oameni, Donald Trump zice că e prosteală pe față. Și atenție, Donald Trump spune asta într-o țară în care, acum 48 de ore, în sud, trei județe americane, cred că Texas, California și Arizona, sau Texas, California și New Mexico. Florida, Texas și California. Băi, era o tragedie. Undeva la 10, 8, 9, 10 mii de cazuri pe zi, doar astea trei județe din sudul Statelor Unite. E nenorocire acolo. Bine. Unul dintre simbolurile turistice ale planetei. Pentru cine nu știe, să punem mâna pe carte, e păcat. Sunt câteva lucruri pe planetă pe care dacă nu le știi, trăiești degeaba. Sfinxul și piramidele de pe platoul Gizeh din Egipt, Marele Zid în China, Taj Mahalul în India și multe alte de-astea, planetare. Cine nu știe Tour Eiffel sau Kremlinul, este pur și simplu analfabet din punct de vedere, funcțional, bineînțeles, din punct de vedere al minunilor contemporane. Taj Mahalul, simbol al Indiei, a fost închis pe termen nelimitat. Nu s-a întâmplat niciodată. Aceasta este minunea, dă-i și sunet să vezi ce mișto este coloana sonoră acestui filmuleț, scoate puțin grafica. Uitați-vă, o minunăție. Un simbol al iubirii construit din iubire pentru iubită în secolul 17, cred, 1600 ceva parcă. Taj Mahalul e închis, iar oamenii de acolo, majoritatea angajaților, sunt acasă în carantină. De ce? Ca să nu se extindă în India COVID-ul. Asta este una dintre vești. A doua îmi face mare plăcere să o dau, v-aș mai lăsa cu Taj Mahalul, este minunat. Așa, ăsta e știrea cu Taj Mahalul. Este o știre venită din Marea Britanie. Mă, șeful poliției engleze zice așa. Este clar ca lumina zilei, clar ca cristalul, spune el. Uitați-vă, aveți și imagini. Că The Guardian este furnizorul imaginilor. Oamenii beți nu pot respecta distanța de protecție COVID. Repet. Ai troscănit, ai băut la mat în comună, ai băut la cârciumioară, uitați-vă, asta e știrea din The Guardian. Da? Crystal clear. Clar ca cristalul. Și nu-i cacofonie, m-am verificat. Ăștia care sunt rupți de beți, dar nu rupți, băuți. Nu beți, băuți. Nu pot să păstreze distanța socială. Poliția britanică este sursa. Atunci ăștia ai noștri, ce așteaptă? Că vedeam niște colegi din presă care dădeau imagini cu poliția care trecea. Astea sunt imagini de la Londra, nu? Da. Uitați-vă puțin, dă sunet. Wow. Uitați-vă un pic, așa arată bulevardele londoneze. Imediat o să vedeți și imaginile astea ca astea, dar să le vedeți pe alea, pe full screen. Băi, băiete, așa arată străzile
intersecțiile și cărciumile după ce au fost deschise în weekendul acesta. Uitați-vă puțin. Dă cu sunet ca să vedeți. M-ați înțeles? Frăciuer. Uitați-vă distanță socială, măști, cagule. Imaginele sunt în weekendul ăsta, băi, prieteni. Eu acum vorbesc și cu ăștia ai noștri care nu știu ce speră. Nu știu ce speră, frate, guvernul. N-ai cum, băi, îi spun acum lui Ludovic Orban. Uitați-vă imaginele din Londra acestui weekend. Ce să-i ceri poporului britanic care cred că e mai educat de 10 ori? Guvernul Marelui Imperiu Britanic e mai educat cu certitudine decât poporul român de 10 ori. Îmi pare rău dacă se supără cineva. Acestea, uitați-vă, imagini din acest weekend. Sâmbătă spre duminică noaptea. A? Distanță socială, măști. Astea sunt cărțile când s-au redeschis în Anglia. Păi bă, prietene. Băi, prietene. Poporul britanic. Regatul Unit al Marii Britanii și Irlandei de Nord. Păi zici că sunt fruntea. Mi-s fruntea ca Banatul în România. Uitați-vă, aceștia sunt. Bine, vreți să vedeți de la Paris? Avem imagini, imediat o să le vedeți, din același weekend. Adică acesta, weekendul acesta, la Paris, pe o terasă, pe niște terase. Uitați-vă. Uitați-vă. Ca să înțelegeți cum e cu cârciumile, cu distanța socială, cu măștile, cu servitul, cu mănușile, să nu muți solnița, să nu muți oliviera. Uitați-vă, băi, fraților. Orașul luminilor. Mon amour, Paris. Mon amour, Paris. Uitați-vă. Acesta este Parisul, ca să înțeleagă și Ludovic, ca să înțeleagă și Nelu Tătaru, ca să înțeleagă și domnul Iohannis. Am auzit stupefianta veste că la nunți, la nuntă, bă, cine-și mărită fata acum, cine-și bagă băiatul ginere, nașul mare și cu socru mic, nu mai au voie să-și invite respectiv pe nașa și pe soacra mică la dans, că nu fac parte din aceeași familie, mă. Vă puteți imagina asemenea aberație? Hora, tradiționala horă moldovenească, bătuta, sârba. Păi să le spui tu lui Macedon că n-au voie să facă dansul ăla lor macedonesc adevărat, unde te ții de mână și uiți de tine dansând macedonește. Păi n-ai voie. De ce? Că vine miliția și te ia cu nuntă cu tot. Nu înțeleg ce e de făcut, credeți-mă. Și nu vă întreabă nimeni și nu discută nimeni și o să mă dea afară de la B1 că îmi permit să vă întreb lucruri de bun simț. Bă, faci nuntă, ok. O dată în viață. Îți căsătorești copila. Ți-o măriți. Îți căsătorești băiatul. Ți-l însori. N-ai voie să dansezi cu cel mai bun prieten în copilărie. De ce, nășico? Pentru că n-ai respectat distanța socială și vine și te ia cu duba. Da? Sau dansezi cu mască pe cioc. Ce să facem? Arde toate și Tătarul. Și Orban. Curtea Constituțională a României a decretat că ăia care sunt bolnavi de COVID-19 la cererea lor, semnează ăla. Ce studiai? 4 clase. Ce ai făcut? N-am făcut nimic toată viața, dar am COVID. Ești simptomatic? Da. Și pe răspunderea mea plec acasă. Să mor tu? Da. Să mor eu? Ce dacă am 4 clase și COVID, simptomatic, tușesc și scuip microbi? Plec acasă pe răspunderea mea, că așa mi-a dat vie voie Dorneanu și ai lui judecătorii neamului. Păi atunci ce rost mai au măsurile lui Orban? Măsurile lui Nelu Tătaru, vă întreb, ca să vedeți că ambele tabere au dreptatea lor. Cine s-o cumpănească? Cine s-o pună în balanță? Bună ziua, domnul Imbri, cred. Bună ziua, domnul Imbri. Pardon, domnul Musta, iertați-mă. Da, bună ziua. La Timișoara, domnul Musta este în direct cu noi. De la București, este domnul Imbri, pe care îl salut cu tot respectul. Bună ziua, domnul Imbri. Bună ziua. Și de la Iași, frumoasa și valoroasa noastră doamnă doctor manager Carmen Dorobăț, să rămână Carmen. Bună ziua. Acum vă întreb cu multă durere în suflet și fără niciun fel de exagerare jurnalistică. O iau cu domnul Imbri. O iau așa, cred că în ordinea vârstei și în ordinea experienței medicale și de viață. Domnul Imbri, ce să creadă poporul român, ce să creadă poporul planetei? Dar nu mă interesează, mă interesează de ai noștri. De vreme ce știrea pe care eu vă pun spre analiză peste 2 minute este că s-au găsit 200 de Imbri și de Dorobăți și de Musta pe planetă care să tragă un semnal de alarmă uriaș că e posibil ca acest nenorocit de COVID să se transmită aerian, atenție mare, prima pe care o vor comenta cei 3 medici, știrea, se poate transmite prin aer,
aveți știrea pe ecran. The New York Times zice că 239 de experți au transmis un semnal de alarmă Organizației Mondiale a Sănătății. Coronavirusul is airborne, adică se poate transmite pe calea aerului, ceea ce ar fi o tragedie fără margini. Și a doua știre este exact cea pe care, cu care am și provocat cei trei medici. Domne, ce să credem, domnul Imbri? O să ne răspundă după aia și doamna Dorobăț și domnul Musta. De vreme ce Spania bagă lumea în carantină, Donald Trump spune că nu e nicio problemă, că e la mișto, iar în lume s-a ajuns și în România să nu mai poți merge la o nuntă și Curtea Constituțională să trimite oamenii de bolnav de coronavirus acasă. Aș vrea să stabilim că vă rog să rămâneți un pic cu scuzele de rigoare, mergem până la premier și ne întoarcem. Pentru care este utilizată procedura de chemare a premierului în fața Camerei Deputaților, pentru că acest subiect mi se pare un subiect care nu are legătură directă cu activitatea mea de premier și în care se încearcă crearea unei legături inexistente între mine și guvernul pe care îl conduc cu o cercetare a unei instituții a statului. Îmi pare că în loc să ne concentrăm pe adevăratele priorități, PSD caută să arunce în spatele meu, într-un mod insidios, să facă legături fără niciun fel de fundament între mine ca premier și activitatea unei societăți a statului, despre care este adevărat că există o anchetă în curs și mă bucur că există o anchetă în curs și asta e cea mai bună dovadă a faptului că instituțiile din domeniul justiției își fac datoria și că este bine ca orice suspiciune de corupție să fie cercetată, să fie studiată și justiția să pedepsească pe oricine a săvârșit infracțiuni de corupție. Repet, subiectul nu are legătură cu activitatea mea de prim-ministru. M-aș fi așteptat să discutăm despre subiecte mult mai importante, despre faptul că guvernul pe care îl conduc a alocat resurse cum niciodată nu au fost alocate pentru susținerea sectorului de sănătate, pentru susținerea cheltuielilor de protejare a sănătății oamenilor, pentru susținerea cheltuielilor făcute de autoritățile locale, pentru carantinarea persoanelor, pentru ajutorarea persoanelor cu venituri mici aflate în izolare la domiciliu. De asemenea, m-aș fi așteptat să discutăm lucruri care, într-adevăr, sunt importante, cum este situația care s-a creat, prin care, în urma unei decizii a Curții Constituționale, guvernul este lipsit de instrumentele necesare pentru a putea apăra sănătatea și viața cetățenilor. Ca urmare a unor decizii care pur și simplu zădărnicesc lupta pe care o duce guvernul și autoritățile statului contra COVID. Recunosc că nu mă așteptam din partea PSD să deschidă un astfel de subiect. Din ianuarie 2017, PSD a declanșat o adevărată luptă contra instituțiilor din domeniul justiției, împotriva DNA, împotriva tuturor instituțiilor care erau implicate în sancționarea faptelor de corupție. Măcelărirea legislației în domeniul justiției, măcelărirea codului penal și codului de procedură penală, atacarea la Curtea Constituțională și invocarea de conflicte juridice de natură constituțională care au dus la decizii ale Curții Constituționale, care au scăpat din pușcărie oameni cu
hotărâri judecătorești definitive despre care s-a dovedit că au săvârșit fapte de corupție. Timp de 3 ani de zile, Partidul Național Liberal și eu, în calitate de președinte al Partidului Național Liberal, am luptat pentru apărarea dreptului instituțiilor justiției de a putea încheta faptele de corupție. Am apărat cetățeanul român de agresiunea permanentă pe care a dus-o majoritatea PSD împotriva instituțiilor justiției, împotriva independenței justiției, împotriva dreptului cetățenilor români la justiție. Faptul că astăzi avem instituții funcționale, faptul că astăzi DNA anchetează cazuri de corupție, este cea mai bună dovadă că Partidul Național Liberal susține statul de drept, susține faptul că nimeni nu este mai presus de lege și că asigură funcționarea normală a instituțiilor justiției, indiferent despre cine este vorba. Vă referiți la schimbări de manageri de spitale județene. Păi vă dau câteva exemple de manageri de spitale județene pe care i-am schimbat. Managerul de la Focșani, care a fugit de la locul de muncă și care a trebuit înlocuit cu un manager care să conducă un spital aflat în derivă, în incapacitate de a trata pacienți. Am înlocuit managerul de la Spitalul Județean Deva, aflat în subordinea Consiliului Județean, după pierderea completă a controlului asupra funcționării spitalului și am adus manager militar, medic militar. Spitalul de la Suceava, unde de asemenea am schimbat managerul aflat în funcție cu medic militar adus de la Brașov. Am schimbat din funcție manager și am înlocuit acolo unde managerii au demonstrat o crasă incapacitate managerială și irresponsabilitate în conducerea spitalelor pe care le-au condus. Nimeni nu a impus niciunui manager de spital să facă nicio achiziție decât conform procedurilor legale. Nu puteți arăta existența unui manager care să spună că a fost obligat să deruleze vreo achiziție publică altfel decât în conformitate cu prevederile legale. În ceea ce privește achizițiile, vă rog să vă uitați la achizițiile din zona guvernamentală, chiar ultimele achiziții din zona guvernamentală. Cu cât s-au achiziționat echipamente și materiale în cadrul procedurilor derulate de ministere. Am să vă dau numai 2 exemple. Licitația de măști pentru a putea asigura măști pentru elevii din clasele 8-a a 12-a, care s-a făcut cu 1,42 de lei. Ultima achiziție făcută de Ministerul Sănătății, care din păcate este contestată de o firmă care este abonată la contracte la spitalele aflate în subordinea primăriei capitalei și din cauza asta 2.300.000 de români nu pot să beneficieze de măștile pentru care guvernul a alocat banii, achiziția s-a finalizat cu adjudecarea la un preț unitar, fără TVA, de 0,68 de lei pe mască. N-aș vrea să vă dau lunga listă a achizițiilor care au fost derulate de consilii județene conduse de PSD sau de manager de spital sau de alte instituții publice aflate în subordinea PSD-ului, dar vă dau așa câteva. Poliția locală, sectorul 1, 5,12 lei per mască chirurgicală, ca să nu vorbesc de alte achiziții. Primăria sectorului 5. L-am schimbat noi pe primarul sectorului 5, l-am obligat noi să achiziționeze 5,12 lei preț unitar per mască chirurgicală. Spitalul Județean de Urgență Târgoviște, neschimbat. Managerul este în funcție, 4,68 de lei. N-aș vrea să mai continui să vă continui lista achizițiilor făcute de entitățile aflate în coordonarea unor președinți de consilii județene aparținând PSD sau unor primari PSD.
Îmi pare mie așa că ne aflăm într-o situație în care hoțul, adică PSD, strigă hoții despre niște oameni care sunt deasupra oricărei bănuieli și pentru care integritatea, corectitudinea, cinstea reprezintă reguli de exercitare a mandatului. Cu tot respectul, vă rog să vă închei prin a vă spune că aveți posibilitatea, ați inițiat procedura pentru constituirea unei comisii de anchetă a Parlamentului privind achizițiile derulate în perioada pandemiei. Nu știu de ce n-ați dus la capăt acest demers, dar eu vă sfătuiesc să-l duceți la capăt acest demers, dar ce vă rog? Vă rog să includeți în obiectul de activitate al acestei comisii achizițiile derulate de toate entitățile, de ministere, evident, dar și de consiliile județene, de președinții consiliilor județene, de primari, de directorii de spitale, care n-au fost schimbați din funcție, ci de directorii de spitale pe care i-ați numit dumneavoastră, și faceți o anchetă serioasă parlamentară ca, într-adevăr, să se afle cu adevărat adevărul și, în urma acestei anchete parlamentare, să puteți să furnizați organelor de anchetă penală, instituțiilor statului care se ocupă cu respectarea legii și cu lupta anticorupție, informații care să-i ajute în activitatea pe care o derulează. Închei prin a vă spune că activitatea mea de 30 de ani este o activitate în lumină publică și este o activitate în care n-am luat niciodată niciun capăt de ață care nu mi s-a cuvenit în funcțiile publice pe care le-am deținut. O activitate în care corectitudinea, cinstea și dedicarea pentru servirea interesului public au fost lege și că orice încercare de a arunca cu noroi în direcția mea prin ventilator este sortită eșecului, pentru că stă drept dovadă toată activitatea mea pe care am derulat-o în ultimii 30 de ani. Mulțumesc! Urmează dezbatere. Ne-am întors în direct, stimați telespectatori, un lucru foarte corect. Foarte corect, pe care vreau să-l reiterez, să-l reiau. Păi bă, dacă îi faci pe unii hoți, și probabil că sunt hoți în PNL, slavă Domnului că e la guvernare. Nu o să-mi spuneți că e singura guvernare care n-are acoliții sau n-are păduchii sau n-are căpușele care ciordesc sub umbrela liberală. Fără doar și poate. Așa a fost fiecare guvernare după Ceaușescu încoace. Numai că lista pe care a prezentat Orban e corectă. Uitați-vă la ce au făcut primarii PSD, la ce au făcut președinții de consilii județene PSD cu achiziția de măști, ca să luăm doar un exemplu. Mă, așa, da. Adică hai să fim echilibrați. Cu scuzele de rigoare pentru acest intermezzo extrem de important, ora premierului în Parlament, mă întorc la cei trei. Cum? Hai să-l dăm și pe domnul Ciolacu, da, hai. Social-democrat, am făcut un amendament la starea de alertă pe regulamentul Curții de Conturi și pe regulamentul Camerei Deputaților. Curtea de Conturi face controle în toate administrațiile publice, centrale sau locale, indiferent de culoare politică. În acest moment. Mai mult, Curtea de Conturi au solicitat o prelungire de 15 zile ca să poată să suprime. Asta pentru istorie. Aș mai vrea să vă reamintesc că în Parlamentul României nu a fost modificat niciodată codul penal. Iar Curtea Constituțională a României, domnule prim-ministru, cu tot respectul funcției pe care o ocupați, este o instituție care face parte din statul de drept, pe care o atacați zilnic. Domnule prim-ministru, doamnelor și domnilor, domnule Orban, de 4 luni, vă spunem clar și respicat, guvernați, nu mai furați. Ați profitat cu mult tupeu ca să vă îndestulați toți clienții politici. Ați fi dat pur și simplu suferința românilor. Ați fi dat cu nerușinare restricțiile
impuse oamenilor de rând. Pentru dumneavoastră personal nu au existat reguli și lege. Ați ținut românii închiși în case și ați distrus economia în timp ce șmecherii Partidului Național Liberal s-au îmbogățit pe 3 generații. Domnule Orban, trebuia să fiți apărătorul sănătății românilor, dar ați fost interesat doar de bani. Ați reprezentat doar interesele marelui stomac liberal, pe care l-ați hrănit cu sute de milioane de euro prin contracte fără licitație în disprețul legii și a bunului simț. Toate fără de legile dumneavoastră încep să iasă la iveală una câte una. Este suficient să deschideți orice ziar sau post TV, mai nou puteți să vă inspirați din comunicatele DNA-ului. O să găsiți suficiente exemple care ar putea să vă trimită prietenii politici cel puțin 100 de ani la pușcărie. Să le luăm pe rând. Ați început timid, trebuie să recunoașteți. Imediat după ce ați dat stare de urgență, toată România a aflat cu uimire că o bucătăreasă din Giurgiu, care deținea o afacere cu spiritoase, urma să umple țara cu măști. 12 milioane de euro, fără licitație. Acel butic era paravan pentru primul tun liberal dat în pandemie. Apoi a prins din ce în ce mai mult curaj. Contractele fără licitație se succedeau unul după altul. Sute de milioane de euro pentru prietenii liberali. Știați foarte bine că sunt probleme. Dar nu a contat că ați adus măști cu defecte. O spune protecția consumatorului. 90% din măști au fost neconforme. Care a fost scopul? Niciodată nu a fost protecția oamenilor, ci îmbogățirea clientelei PNL. Nu a contat că până și medicilor din linia întâi le-ați dat echipamente proaste. N-a mai contat nimic. Nici măcar faptul că oamenii nevoiași nu au nici acum măști. Mișcarea infracțională a PNL trebuia să funcționeze. Banul trebuia să circule din bugetul de stat în buzunarele prietenilor dumneavoastră. Domnule prim-ministru Orban, corupția a ajuns pe masa guvernului pe care îl conduceți. Iar astăzi trebuie să dați explicații. Românii trebuie să știe ce legătură aveți cu scandalul de la Unifarm. Degeaba încercați să vă deziceți. Ați fost unul dintre cei care l-au lăudat constant pe directorul de la Unifarm pentru transparență. Acum nu-l mai cunoașteți? Ați certat în ședințele de guvern președinții de consilii județene și directorii de spitale care nu au vrut să cumpere la suprapreț măștile contrafăcute livrate de Unifarm prin firmele de casă ale PNL. A schimbat chiar și directorii de spitale, bă, cum a spus, și a spus chelneri cu școala vieții și patroni de pompe funebre dispuși să facă aceste contracte dubioase. Domnule Orban, astăzi toată lumea știe că patroana firmei implicate în afacerea anchetată de DNA este omul dumneavoastră de încredere. V-a fost angajată când erați viceprimar al Capitalei și apoi ați luat-o consilier la Ministerul Transporturilor. N-am auzit că a lucrat la domnul Bădălău. Dar cu certitudine, din documentele din presă, am văzut că a fost angajată a domnului prim-ministru. Nu vă ascundeți după scuze penibile. Este evident pentru toată lumea. Aveți curajul să veniți aici la microfon
și să recunoașteți aceste lucruri. Domnule prim-ministru, ați fi continuat nestingheriți să dați tunări de sute de milioane dacă nu v-am fi oprit aici, în Parlament. PSD a oprit hoția PNL cu achizițiile directe. Vă asigur că în comisia de anchetă din Parlament vor fi scoase la lumină toate ticălășiile pe care le-ați făcut în pandemie. Toate vor ajunge la parchet. Abia atunci românii vor înțelege cu adevărat dimensiunea jafului liberal. Stimați colegi, nimeni nu se poate spăla acum pe mâini de ceea ce a făcut acest guvern. De jaful făcut în timp ce românii stăteau în casă. De distrugerea premeditată a economiei naționale. De suferințele românilor lăsați în afara spitalelor. Fiecare va trebui să răspundă, inclusiv președintele Iohannis, cel care a girat acest guvern și a forțat mâna Parlamentului să-l investească. Președintele este la fel de vinovat ca cel pe care l-a impus în fruntea guvernului. Se strânge lațul, domnule Orban, și nici nu vă dați seama cât de singur ați rămas în Palatul Victoria. Acest guvern, care a jefuit bugetul țării, care nu mărește pensiile, care nu dublează alocațiile, așa cum spune legea, trebuie să plece. PSD va depune o moțiune de cenzură împotriva acestui guvern. Cine nu votează moțiunea, înseamnă că susține hoția și este părtaș la jaful PNL. Vă mulțumesc! Oameni buni, o intervenție care arată fix poziția PSD-ului în acest moment, o intervenție a președintelui Ciolacu, care ne arată fix ce urmează să se întâmple. Eu am spus și nu m-a crezut nimeni acum aproape o lună. Va fi un noian de dosare penale, vor fi zeci și zeci de plângeri la DNA, guvernul Orban în frunte cu Ludovic Orban va fi dat în criminal, cum se spune în popor, pentru ce s-a întâmplat în pandemie. Fix așa va fi. A spus-o acum cu subiect, cu predicat, cu detalii președintele PSD. Abia acum lucrurile sunt clare. Moțiunea de cenzură va fi depusă și un șanse foarte mari să treacă. Guvernul care va face alegerile, eu am mai spus-o și o repet și acum, va fi guvernul Orban. De ce? Pentru că mecanismele constituționale, parlamentare, cum vreți, legile din țara asta nu permit, ca timp, nu permit schimbarea guvernului. Numai că, de acum înainte, bătălia se va duce la DNA. Pentru măști, pentru costume, pentru jaful în timpul pandemiei, când românii erau ținuți în casă și PNL-ul fura, cum zice domnul Ciolacu. Vreau să mă abțin de la orice comentariu. Dar dacă aș face un comentariu, ar dura 2 ore și l-aș invita direct pe Marcel Ciolacu să avem așa un tet-a-tet, să discutăm în fața țării. Nu o să vină nici el, nu o să-l invit nici eu. Luăm 2-3 minute de publicitate și vom încerca să revenim la cei 3 medici cu care să discutăm unul dintre cele mai cumplite momente din începutul valului 2 de COVID. V-am spus că o să avem Crăciunul la fel ca Paștele. Nu m-a crezut nimeni. Țineți minte, Crăciunul 2020 va fi nașterea Domnului fix ca învierea. Și la înviere v-am spus cu o lună înainte, o lună jumate de săptămână aluminată, că vom face Paștele cu bisericile închise. Nu m-a crezut nimeni. Acum vă spun, din timp, suntem în iulie, Crăciunul va fi exact cum a fost și Paștele. Revenim imediat. Întors și îmi cer încă o dată scuze celor 3 reputați medici pentru acest intermezzo cu guvernul și cu premierul și cu domnul președinte Ciolacu. Vă rog să reluăm firul discuției și să ne spuneți, lăsați-o întâi pe Carmen, pe doamna Dorobăț și apoi cei 2 domni, domnul Musta și domnul Imbri, să spună celor de acasă ce să înțelegem din acest. Apropo, a venit o știre de ultimă oră, peste 210.000 de cazuri în ultimele 24 de ore, infectați cu COVID pe planetă. Peste record absolut. Carmen.
Vă rog, eu n-am bună ziua, eu n-am văzut imaginile care dumneavoastră le-ați arătat, însă mi le pot imagina. A venit valul de relaxare și nu toată lumea înțelege că valul de relaxare este în legătură cu o economie care trebuie să meargă, este în legătură și cu un sezon estival de care trebuie să ne bucurăm, cu regulile de care noi tot am vorbit de atâtea ori. Da, imaginile sunt de un sunt elocvente. Eu spun că spune sunt dramatice. Și vă repet oameni buni, imaginile o să mai uitați-vă acestea din Paris. Uitați-vă cum arată cafenelele orașului luminilor. E ca în cea mai bună perioadă în centru vechi în București. Bă, dar în cea mai plină și bună perioadă, iar aceste imagini, oameni buni, sunt de sâmbătă seara în centrul Londrei, șeful poliției londoneze spunând că este absolut clar, clar ca lumina zilei, că după ce ai băut o bere, nu mai ai nicio legătură cu distanța socială, cu distanța de protecție COVID. Domnul Imbri. Da. Vreau să spuneți ceva și v-a întrerupt domnul Orban, v-a întrerupt domnul Ciolacu, vă ascult cu drag. Păi, era vorba de vârstă, în ordinea vârstei, ori dacă domnul Orban și domnul Ciolacu îmi contestă vârsta, n-am apucat ce să mai fac. Ce să vă spun, am auzit crâmpeie din ce spunea domnul Orban și domnul Ciolacu, păi să știți că este mult mai grav decât epidemia din România în momentul de față, acuzațiile și tot ce s-a spus acolo. Eu vă spuneam acum câteva săptămâni bune că o să treacă perioada în care am fost cotați ca niște eroi și o să vină foarte repede perioada în care vom fi vânați, vom fi căutați ca niște șpăgari și niște bandiți și va trebui să ne apărăm pentru fiecare mască folosită, atenție, nu cumpărată, că una este să cumperi, că nu noi suntem cei care am cumpărat aceste lucruri din fericire în mod direct, și despre cum le folosim deja, fix, domnul Imbri, fix da. Așa va fi. Eu vă respect, da. Vă prețuiesc și cu micile mele puteri voi fi alături de marea echipă medicală din linia Antipe, care să mă ierte ce ne-au tot poporul, i-au pupat în curp pe medicii ăștia luni de zile și s-au rugat de sănătatea lor, iar acum poporul se uită nepăsător cum vor fi, exact cum spune doctorul Imbri, trimiși păsările tribunalilor pentru fiecare mască aruncată la gunoiul biohazard. Pe ecran, oameni buni, este o știre, nu o să o comentez cu cei trei medici, doar vă spun, urmează a fi comentată în emisiunea mea de mâine, este o știre care a făcut în conjurul planetei. De 7 ani China a păstrat, din 2013, sunt surse foarte serioase, COVID-19, acest coronavirus în laboratorul secret din Wuhan, repet, a fost dus acolo, depozitat acolo, sau există probe că a fost stocat în 2013. În acel laborator de unde China a fost acuzată că l-a scăpat, puneți voi ghilimele, în societatea umană pe planetă. Domnul Musta, ce să creadă, ce să creadă, ce să crede noi oamenii normali, fără știință de carte, atunci când Spania bagă pentru 70.000 de locuitori a ei carantină dură, iar Donald Trump spune că 99% dintre cazurile COVID sunt niște glume, n-au niciun fel de risc. Eu cred că nu ar fi bine dacă ar asculta totuși profesioniști și specialiști în fiecare domeniu și ar crede ceea ce spun. Din păcate, după o evoluție foarte bună a ținerii sub control a pandemiei, am ajuns în situația în care să avem probleme și noi, ca toate celelalte țări de care povesteați, Italia, Spania, Anglia, unde tocmai aici a fost cheia. Acolo nu s-au respectat reguli și nu s-au respectat cele 3 reguli de aur pentru transmitere. Și au avut probleme care au avut. Sper să nu ajungem noi în această situație. Spuneți-mi, lăsați-o pe Carmen la final, începeți dumneavoastră, domnule Musta, domnul Imbri și apoi Carmen. Spuneți-mi așa, cum evaluați la nivelul spitalelor pe care le conduceți în Banat, în Moldova și în capitală, cum evaluați știrea generată de decizia Curții Constituționale a României, conform căruia peste 550 de pacienți bolnavi de COVID, simptomatici mulți dintre ei, la cererea lor au plecat acasă, au plecat în libertate? Domnul Musta. Dacă
aceștia nu au o minimă responsabilitate față de ei, față de familie și față de societate, ei vor reprezenta focare de infecții și vor contamina alții. Și pandemia va avea un vârf pe care noi nu l-am mai trăit. Și vom avea riscul ca sistemul de sănătate să fie copleșit de numărul mare de cazuri de COVID și de formele severe a acestei patologii. Domnul Imbri. Luați în calcul ratele pe care le spuneau epidemiologii și înmulțiți cu 10 sau cu 20 sau eu știu ce, nu știm încă, numărul celor 550 de persoane care, exact cum spunea colegul meu, dacă nu sunt responsabili și dacă nu respectă ceea ce au semnat când au plecat din spital, pot să genereze într-adevăr un val mai mic, dar un val de îmbolnăviri care sigur ne va depăși ca și capacitate. Acum, stați un pic, domnule Imbri, înainte să o ascultăm și pe Carmen Dorobăț. Eu vă întreb așa, noi, o populație de 18-19 milioane, stăm acum după eforturi, după închiderea cârciumilor, după închiderea concediilor, după închiderea vacanțelor, stăm la mâna ținutei morale a unora care pe semnătură au plecat în spital bolnav de COVID? Asta ne spuneți? Păi, din moment ce tot ce înseamnă corp juridic în țara românească a declarat că este un drept pe care nu poate să-l ia nimeni, nimănui, dreptul de a hotărâ vis-a-vis de starea de libertate, chiar dacă este vorba de epidemie, pandemie și așa mai departe, s-a creat un vid de câteva zile, sper. Uitați, astăzi am citit proiectul de lege care probabil că va intra în vigoare foarte repede, care readuce în actualitate ordinea și posibilitatea ca persoanele respective să rămână totuși atât timp cât este necesar pentru a nu mai transmite boala. 30 de secunde, Carmen Dorobăț. La Iași nu am avut astfel de cereri pentru a merge acasă, am externat numai în condițiile ultimului ordin de ministru. Dar dacă sigur Curtea Constituțională așa a hotărât, nu rămâne decât noi medicii să ne facem și mai apăsați, ca să spun așa, partea de educație sanitară în ceea ce privește conduita pacientului eventual externat. Mulțumesc mult de tot, Carmen. Vă mulțumesc, domnule Imbri. Vă mulțumesc, domnule Musta. Stimați telespectatori, în imagine îl avem deja prin Skype pe profesorul Guda. Iancu fiind cel care ieri a lansat în spațiu public o afirmație cutremurătoare. Guvernul României, România în general, poate aduce la buget 100 de miliarde de euro, n-am greșit, 100 de miliarde de euro anual, doar dacă recalibrează numărul bugetarilor pe care i-are în sistem. Salut, domnule profesor! Salutări! Aveți 3 minute, fără să vă întrerup cu nimic, nici măcar cu o întrebare, și să ne explicați pe ce se bazează această afirmație. Păi, de la momentul lansării Planului Național de Investiții, foarte mulți au atacat că nu e posibil. Nu sunt bani sau oameni competenți sau e prea multă birocrație, prea multă hoție. În ceea ce privește resursele financiare posibile, eu sunt mai încrezător. Nu trebuie să întindem mâna la Uniunea Europeană. Sigur, de acolo, dacă vin bani, se promit 31 de miliarde de euro, din care 20 nerambursabili, trebuie luați, că doar sunt bani nerambursabili două treimi, dar haideți să ne și gospodărim. Dacă ne uităm intern, avem partea de venituri și partea de cheltuieli. Pe venituri, noi colectăm astăzi 31% din PIB, Bulgaria 38%. Aceste 7 puncte procentuale necolectate, raportate la PIB, ce înseamnă evaziune, corupție, economie subterană, înseamnă cam 70 de miliarde de lei pe an. În ceea ce privește aparatul public pe zona de cheltuieli, avem cel puțin 25% supradimensionare. Și atunci cheltuim suplimentar, poate chiar aiurea, de fapt pe datorie cu dobânzi, încă 25 de miliarde de lei. Câți bugetari, Iancule, câți bugetari estimezi tu că ar fi nevoie să fie scoși din sistemul de plată bugetar, pentru că sunt în plus ineficienți? Câți ar trebui scoși pentru ca 100 de miliarde, cum ai afirmat public, de euro pe an să intre la buget, să meargă în sănătate, în educație și în programele de dezvoltare a infrastructurii? No, 100 de miliarde de lei pe an. A, de lei? De lei pe an, timp de 5 ani, înseamnă 100 de miliarde de euro. Dar am înțeles, 100 de miliarde în 5 ani, iartă-mă, da, ok. Câți bugetari? Dar atât de componenta, câți, nu, o secundă.
Permite-mi, te rog, atât din componenta de venituri, 70%, cât și din componenta de, deci venituri nerealizate din cauza corupției, cam 70% din suma asta, și 30% vine din zona de bugetar, cheltuieli aiurea, supradimensionate. Am înțeles din prima, procentele le-am înțeles din prima, ăștia 30% vreau să-i transform, că nu mă pricep, în număr de bugetari care acum, în opinia ta, ar trebui să iasă din sistem ca să se atingă acest target. Păi astăzi avem 1.200.000 de angajați în sectorul public, cel puțin 25% sunt suplimentari față de media din Uniunea Europeană, cam 300.000, și asta înseamnă că la 4,5 milioane de angajați în sectorul public să avem maximum 900.000 în sectorul, în 4,5 milioane în sectorul privat, să avem maximum 20%, adică 900.000 în sectorul public. Concluzie, să reducem cu 300.000 aparatul public în 5 ani este foarte realizabil prin digitalizare, pe măsură ce ajung la vârsta de pensionare să nu fie înlocuiți, să se înghețe înlocuirea acestora, și este foarte realizabil 60.000 de bugetari pe an. Mulțumesc mult, domnule profesor. Oameni buni, v-am spus, nu e singura voce autorizată, dar este vocea care a spus cel mai articulat. Da, mă, aveți un program de 5 ani, recalibrați bugetarii și în 5 ani 100 de miliarde de euro la buget, economie, și folosim în locuri mult, mult mai necesare. Rămâneți cu noi, revenim peste câteva minute cu un subiect fabulos. Vor fi în direct și Tomac și Negoiță. Băsescu ar putea fi noul primar al capitalei anul acesta. Revenim imediat.